Neil deGrasse Tyson spunea recent ceva ce mi-a atras atenția. Într-un interviu despre îmbătrânire, el observa o contradicție bizară în societatea noastră. Tinerii vor să arate mai maturi. Adulții vor să arate mai tineri. Este o amăgire colectivă, spune el, o industrie întreagă care profită de ambele capete ale anxietății noastre legate de vârstă. M-am oprit la cuvântul ăsta, paradox. Neil vorbea despre industrie, creme, botox, machiaj, dar nu aspectele legate de industrie m-au șocat. M-a impresionat întrebarea din spatele observației lui. Dacă la 17 ani vrei să pari de 30 și la 50 vrei să pari de 30, când ai de gând să ai 30 de fapt? Mai mult, când ai de gând să fii cu adevărat prezent la vârsta ta reală, oricare ar fi ea? Majoritatea consideră că problema e vanitatea, că tinerii sunt nerăbdători să crească, iar adulții sunt temători să îmbătrânească. Cred că e despre aspect, despre cum arăți, despre superficialitate. Și atunci soluția ar fi simplă. Acceptă-te așa cum ești, iubește-ți vârsta, fii recunoscător pentru fiecare an trăit. Dar dacă nu ar fi deloc vorba despre asta, dacă această contradicție, faptul că tinerii fug înainte și maturii fug înapoi, este de fapt despre ceva mult mai profund, despre o anxietate existențială pe care societatea o amplifică până când propria ta vârstă devine un teritoriu pe care nu îl poți locui niciodată. Am petrecut ultimele săptămâni cercetând această contradicție. Am citit din Simone de Beauvoir, din James Hillman, am analizat mecanismele industriei și am încercat să înțeleg ce se întâmplă de fapt când fugim fie înainte, fie înapoi din momentul prezent. Iar ceea ce am descoperit m-a surprins și vreau să vă arăt astăzi 3 lucruri. Primul, de ce această contradicție nu e despre vanitate, ci despre teama profundă că dacă ești la vârsta ta reală, nu contezi. Al doilea, cum funcționează psihologic această perpetuă fugă folosind conceptele arhetipale ale lui James Hillman. Voi vorbi despre puer și senex. Și al treilea, ce pierdem de fapt când nu locuim niciodată în prezent folosind analiza devastatoare pe care Simone de Beauvoir o face despre vârstă și despre valoare. Iar la final, cred că o să înțelegeți de ce am început să văd această contradicție nu ca pe două probleme separate, ci ca pe un singur mecanism al aceleiași anxietăți. Și poate o să vă puneți și voi întrebarea care m-a urmărit și pe mine. Care este singura vârstă pe care nu vrei să o ai niciodată? Răspunsul meu a devenit simplu și brutal. Vârsta mea reală, momentul prezent. Gândiți-vă la adolescenta care își conturează fața cu machiaj să pară cu 10 ani mai în vârstă. Nu e un joc, e un proiect serios. Ea studiază tutoriale, învață tehnici de contouring, face overlining pentru buze, își desenează sprâncenele. Sau să ne gândim la băiatul de 16 ani, care adoptă cinismul ca pe un costum de adult, care refuză orice este etichetat pentru copii, pentru că el nu mai este copil. Vocabularul devine mai studiat, mai deliberat, mai matur, fumatul devine un ritual de trecere în lumea celor mari. Relațiile romantice devin dovezi de maturitate, nu experiențe de trăit. Refuză ajutorul părintesc chiar când ar avea nevoie de el, pentru că acceptarea ajutorului înseamnă să recunoști că nu te descurci singur, iar asta te face copil. Acum mutați camera la 50 de ani. Botox, filere, tratamente estetice, fitness obsesiv, da, nu pentru sănătate, ci pentru a regăsi trupul de altă dată. Hainele too young, mama care e în același trenduri cu fiica de 20 de ani.
Slangul forțat al tinerilor, adesea învechit, dar folosit cu speranța că te face să pari în ton cu o generație mai tânără. Disconfortul profund când cineva te numește doamnă în loc de fată sau domnule în loc de măi băiete. Competiția cu tinerii în loc de mentorat. Ascunderea experienței ca să nu pari din altă generație sau evitarea oricărui hobby specific vârstei. Nu te apuci de grădinărit pentru că asta fac cei în vârstă. Sau jena când trebuie să menționezi vârsta reală. Ghicește devine un joc anxios, nu o glumă inocentă. Două direcții opuse. Dar să privim mai atent și o să vedem că nu sunt opuse deloc. Sunt, cred eu, oglindă una a celeilalte. Adolescentul nu vrea să pară matur din vanitate, vrea să pară matur pentru că a învățat că dacă ești tânăr nu contezi, că entuziasmul tău e o formă de naivitate și că nesiguranța e o formă de slăbiciune. Și maturul nu vrea să pară tânăr din frivolitate. El vrea să pară tânăr pentru că a învățat că dacă ești la vârsta reală, ai expirat. Că experiența ta este învechită. Că înțelepciunea ta e o formă de rigiditate sau că viziunea ta e din școala veche. Că nu mai ai dreptul să fii relevant, nu mai poți să fii văzut, nu contezi prea mult în conversații. În ambele cazuri, mesajul este același. Vârsta reală înseamnă lipsă de valoare. La 17 ani, fugi înainte spre momentul când o să contezi cu adevărat, iar la 50 fugi înapoi spre momentul când contai mai mult. Dar niciodată nu ești chiar prezent și niciodată nu locuiești exact la vârsta ta reală. Și aici intervine ceva pe care majoritatea îl ratează. Această fugă nu este doar personală, este structurată social. E susținută de instituții, de industrii, de narațiunile culturale. Și aici un psiholog pe care probabil îl cunoașteți a scris despre asta cu o claritate care aproape m-a șocat. Despre cine vorbesc? Vorbesc despre James Hillman, un psiholog junghian, nu la fel de cunoscut ca Carl Gustav Jung, dar care a dezvoltat idei extraordinare despre arhetipurile care ne locuiesc psihicul. Hillman vorbește despre două imagini fundamentale din inconștientul colectiv, Puer și Senex. Și vreau să vă explic ce înseamnă, pentru că ele sunt esențiale pentru a înțelege ce se întâmplă cu noi când fugim de vârsta noastră. Puer înseamnă băiatul veșnic în limba latină, fiind arhetipul tinereții. Este energia, potențialul infinit, viitorul deschis, entuziasmul, spontaneitatea. E partea din noi care visează, care începe lucruri noi, care explorează, fără teamă de eșec. Puer este primăvara psihicului. Totul e posibil, nimic nu e fixat încă. Puer este cel care refuză limitările, refuză să aleagă o direcție, pentru că a alege înseamnă să renunțe la toate celelalte opțiuni. Și apoi, Hillman ne explică celălalt arhetip, Senex, bătrânul, înțeleptul. Nu orice bătrân e Senex în sens arhetipal. Senex este înțelepciunea câștigată din experiență directă, nu din cărți. E structura, profunzimea, capacitatea de a vedea patternuri, pentru că ai trăit destul ca să recunoști repetiția. Dacă puer este primăvara psihicului, Senex este iarna psihicului. Lucrurile s-au decantat, esențialul a rămas, superficialul a căzut. Hillman spune ceva esențial. Maturitatea psihologică sănătoasă vine din integrarea celor două. Nu renunți la puer când îmbătrânești, îl integrezi cu Senex. Păstrezi capacitatea de a începe, de a visa, de a te entuziasma.
dar o îmbogățești cu înțelepciune și cu experiență. Păstrezi structura și profunzimea, dar le menții flexibile prin curiozitatea tinerească. Și aici devine foarte relevant pentru tema noastră. Societatea modernă nu vrea integrare, vrea doar puer, vrea tinerețe veșnică. Hai să ne gândim la limbajul pe care îl folosim. Anti-aging, anti-îmbătrânire. Da? Literalmente, împotriva îmbătrânirii. Nu îmbătrânire sănătoasă, cum se mai aude din când în când, nu maturitate împlinită, cum foarte timid apare pe aici pe acolo. Nu. Mesajul este anti, contra, împotrivă. Și ce se întâmplă cu puerul real, cu adolescentul de carne și oase? Societatea îl transformă într-o vină. Tinerețea devine ceva de ascuns, nu de trăit. Ești plin de potențial, sună ca un compliment, dar de fapt înseamnă tu nu ești încă nimic. Nu ai realizări, nu ai experiență, tu încă nu contezi. Deci, ce face adolescentul sau adolescenta? Încearcă să sară peste puer, să ajungă direct în zona unde contezi, adică la maturitate. Trebuie să construiești o mască de pseudo-senex și să trăiești prin ea. Dar evident că e o mască fără substanță, n-are cum să aibă substanță. Nu poți avea înțelepciune fără experiență, nu poți avea senex fără să fi trăit cu adevărat prin puer. Deci ajungi cu un senex fals, rigiditate fără profunzime, cinism fără înțelepciune. Iar apoi, când ajungi la maturitatea reală, când ai trăit destul ca să ai cu adevărat ceva de spus, societatea nu vrea să te audă. Deci ce faci? Ascunzi senex. Te prefaci că ești încă puer. Energie infinită, potențial deschis. Tinerețe veșnică. Dar și asta este tot o mască, pentru că nu mai ești în puer și nici nu ar trebui să fii. Ai trecut prin viață, ai cicatrici, ai înțelepciune, dar trebuie să le ascunzi pentru că societatea le consideră depreciere, nu valoare. Rezultatul? Nimeni nu își asumă vârsta reală. Adolescentul se preface matur, maturul se preface tânăr, iar integrarea reală, puer, senex împreună, entuziasmul și înțelepciunea, nu se întâmplă niciodată. Hillman spunea că această integrare este esențială pentru individuație, adică pentru a deveni cu adevărat tu însuți. Dar cum poți integra ceea ce negi? Cum poți avea înțelepciunea vârstei tale când tu fugi de vârsta ta? Dar de ce funcționează asta? De ce acceptăm ca societatea această fugă și de unde vine cu adevărat această anxietate că vârsta ta reală înseamnă lipsă de valoare? Iar aici intervine Simone de Beauvoir cu o analiză care mi-a plăcut de prima oară când am citit-o. În 1970, Simone de Beauvoir a scris o carte monumentală, La vieillesse, bătrânețea. A fost foarte curajoasă pentru vremea ei să vorbească direct despre îmbătrânire într-o societate care prefera tăcerea pe acest subiect. Și rămâne scandalos și acum, pentru că ea a pus degetul pe ceva pe care societatea noastră preferă să-l ascundă. Beauvoir scrie așa: societatea se interesează de individ doar în măsura în care acest lucru este profitabil. Tinerii știu asta. Anxietatea lor, când intră în viața socială, corespunde angoasei bătrânilor când sunt excluși din ea. Hai să ne oprim din nou și să revedem puțin partea asta din citat. Anxietatea tinerilor, când intră, corespunde angoasei bătrânilor când sunt excluși. E exact aceeași temă la ambele capete. Teama că nu ești profitabil, că nu ai o valoare economică, socială,
că nu contezi în calculul mare. Beauvoir vorbește despre un concept pe care ea îl numește alteritate, un cuvânt care explică ceva destul de simplu și chiar brutal. Alteritatea, sigur, înseamnă că devii celălalt, cel din afară. Dar nu mai ești parte din noi, devii parte din ei, din ceilalți. Și societatea te transformă, te exilează față de tine însuți. Ea, sigur, în această carte scrie despre bătrânețe în principal și despre cum societatea îi tratează pe cei de vârstă mai înaintată ca pe o specie străină. Nu ca pe versiuni cu o vârstă mai înaintată față de a noastră, ci ca pe niște ființe complet diferite. Când o să fiu bătrân, deși eu în adâncul sufletului nu cred că o să ajung la vârsta respectivă, de parcă bătrânețea nu e ceva ce ne așteaptă pe toți, e doar ceva ce li se întâmplă altora. Ce am realizat citind această carte a lui Beauvoir este că acest exil nu începe la bătrânețe, ci că pare că începe din adolescență, atunci când propria vârstă devine mereu un străin de care fugi. Adică te exilezi, cum spunea Beauvoir, de propria realitate actuală. Și la 50 te distanțezi de această maturitate. Eu nu sunt bătrân, eu nu sunt terminat, eu încă mai pot să fac o grămadă de lucruri. Beauvoir spune că bătrânețea nu e recunoscută ca fiind și propria noastră realitate. Și asta pentru că, așa cum spunea Beauvoir, societatea se interesează de individ doar în măsura în care este profitabil. Profitabilitatea aceasta are o fereastră, o plajă foarte îngustă. Nu ești profitabil la 15 ani, că ești de-abia în formare și costă foarte mult să fii crescut, să fii educat. Iar la 60, din nou, nu mai ești profitabil, ai început să coști, costă foarte mult pensia ta sau problemele de sănătate. Profitabil ești între 20 și 50. Acolo e productivitatea maximă, acolo consumăm activ, dar și contribuim economic foarte mult. Beauvoir mai spune ceva care m-a impresionat. Înainte ca bătrânețea să ne lovească, ea este ceva care îi privește doar pe alții. Astfel putem înțelege cum reușește societatea să ne împiedice să vedem în oamenii bătrâni pe semenii noștri. Beauvoir spune că aceasta e tragedia. Nu bătrânețea în sine, ci faptul că nu o recunoaștem ca pe propria noastră realitate până când e prea târziu. Și eu cred că tragedia este puțin extinsă pentru că nu recunoaștem nicio vârstă ca pe propria noastră realitate și riscăm să fim mereu în exil față de noi înșine. Exact aici intervine industria. Nu neapărat ca și cauză, ci ca o oglindă amplificată a acestei anxietăți. Neil deGrasse Tyson numea asta paradox, ba chiar cu o tentă de escrocherie, o înșelătorie sistematică. Și avea dreptate, dar nu neapărat în sensul care pare la prima vedere, adică nu e vorba de niște companii cu intenții malefice care inventează probleme care, special ca să ne vândă nouă niște soluții. Eu cred că e puțin mai sofisticat de atât. Pentru că nu industria ne creează anxietatea, ea o amplifică pe cea care există deja. Iar teama profundă că nu ești profitabil la vârsta ta este luată de industrie și transformată în produse. Industria îți vinde soluții pentru o problemă care nu poate să fie rezolvată prin cumpărare, pentru că problema nu este corporală, este existențială. Hai să ne gândim la business model. Dacă ai 15 ani, ți se vând produse de prevenție. Există retinol pentru adolescenți, care ajută la a preveni îmbătrânirea de la 15 ani. Există rutine de îngrijire a pielii foarte complexe, cu seruri și tot felul de tratamente.
Mesajul este că nu este niciodată prea devreme ca să te îngrijorezi în legătură cu îmbătrânirea. Dacă ai 25 de ani, ți se vând produse de întreținere, așa numitul Anti-Aging Starting Kit, da? Pachetul de începere a îngrijirii anti-îmbătrânire. Mesajul este: ai intrat în zona periculoasă și de acum trebuie să lupți activ. Dacă ai 40 de ani, ți se vând produse de combatere. Hai să ascultăm limbajul cu atenție, pentru că nu este accidental. Combaterea îmbătrânirii, lupta împotriva îmbătrânirii. Deci îmbătrânirea este definită ca dușman. Timpul este definit ca adversar. Propria ta viață, trecerea ei naturală, este ceva care trebuie învins. Nu de trăit, de învins. Și dacă ai 60 de ani, se vând produse de reversare. Există Youth Restoring Serum, rejuvenare. De parcă ai fi o mașină stricată care trebuie reparată, resetată la setările din fabrică. Aceeași companie care îi vinde adolescentului produse ca să pară mai matur, da? Produse de cosmetică, îi vinde și maturului produse de revenire la tinerețe. Youth Restoring Serum. Mesajul e același la ambele capete. Nu ești bine acum. Ești fie în prevenire, fie în reparație. Fie te pregătești pentru dezastru care vine, fie încerci să repari dezastru care s-a întâmplat. Dar niciodată în prezent. Niciodată suficient, exact așa cum ești. La nicio vârstă, mesajul nu este: e bine așa cum ești acum. Pentru că asta nu vinde. Ce vinde e anxietatea, teama, sentimentul că lipsește ceva, că nu ești complet, că nu ești suficient. Și iată ce e tragic. Nu e vorba despre a da vina pe industrie. Până la urmă, industria răspunde la o cerere. Cererea există pentru că anxietatea există, cum spuneam. Iar anxietatea există pentru că, așa cum spunea Beauvoir, societatea ne-a învățat că valoarea noastră e condiționată de profitabilitate, iar profitabilitatea e condiționată de vârstă. Industria doar transformă această anxietate în produse bune de comercializat. Ea este oglinda, nu este sursa. E o oglindă care amplifică, care face anxietatea mai vizibilă, mai urgentă, mai monetizabilă. Neil deGrasse Tyson spunea în acel interviu că el nu se mai uită la trofeul de wrestling din liceu. A fost campion, a câștigat acel trofeu. El spune că viața lui a continuat. A făcut alte lucruri, a învățat alte lucruri, a devenit altceva decât era atunci, campionul de wrestling. Asta nu înseamnă că a uitat cine a fost, dar înseamnă că el nu mai locuiește mental acolo. Nu face din acel moment trecut singurul moment care a contat pentru el. El spune că face brain-ups în loc de push-ups, adică își exersează creierul în loc să facă exerciții de forță. Și ce înseamnă brain-ups la el? Faptul că în fiecare zi învață ceva nou. La 66 de ani spune că este mai înțelept decât a fost vreodată. Nu spune că este mai puternic fizic, că are pielea cu la fel de puține riduri ca în tinerețe. Pentru el, ceea ce contează este să fie mai înțelept. Neil spune că a acceptat schimbul. A acceptat că fizic nu mai e ce a fost, însă mental el continuă să crească. Pentru mine asta a fost dovada faptului că a integrat puer și senex, cum ar spune Hillman. Păstrează entuziasmul de a învăța, dar îl îmbogățește cu profunzimea experienței. Nu vă spun că soluția e simplă, pentru că nu e vorba doar despre acceptă-te așa cum ești. Asta e prea superficial pentru profunzimea problemei. Dar e vorba despre a înțelege că întrebarea aceasta,
când o să contez cu adevărat este o capcană. Pentru că întrebarea asta implică că există un moment viitor când o să contezi mai mult decât contezi acum. Sau că există un moment din trecut care conta mai mult decât contezi acum. Iar atâta timp cât credem asta, nu putem fi prezenți și nu putem locui în vârsta noastră reală. Poate că singura revoluție reală este aceasta, să fim prezenți la vârsta noastră. Nu ca pe o resemnare, ei bine, am îmbătrânit, acum ce să fac? Ci ca pe un act de curaj. Pentru că a fi de 17 ani și a-ți permite să fii nesigur, curios, vulnerabil, entuziast, fără să te prefaci că ești matur, asta e curaj în fața unei societăți care îți spune că tu nu contezi încă. Sau a fi la 50 de ani și a-ți permite să fii marcat de anii pe care ai trăit, cu riduri care vin din zâmbete, din griji, cu înțelepciune care este câștigată din bătălii reale cu viața, cu limitări fizice, dar cu o profunzime mentală mai reală, ăsta e tot curaj în fața acelea societăți care ne spune că am expirat. Neil deGrasse Tyson încheia spunând că îi place înțelepciunea vârstei și entuziasmul tinereții. Interpretarea superficială ar fi să fii la 50 sau la 66 de ani cu energia de la 20. Dar nu cred că asta înseamnă și nu cred că asta a vrut să spună el. Cred că înseamnă să ai entuziasmul de a fi exact cine ești la orice vârstă. Entuziasmul pentru prezent. Nu nostalgia după trecut sau fuga spre viitor. Să locuiești în vârsta ta, nu să tranzitezi prin ea. Iar pentru cei care simt că au nevoie de un loc mai liniștit, am creat Camera Membrilor. Este un spațiu mai mic, mai cald în casa mare a YouTube-ului, unde îți las jurnalul meu de longevitate psihologică, clipuri mai personale cu explorări mai adânci ale unor cărți, ale unor lecturi și instrumente de autocunoaștere. Te invit să-l vizitezi, las linkul în descriere. Mulțumesc că ați rămas cu mine prin această explorare. Sper că v-a dat de gândit și dacă aveți un moment astăzi, întrebați-vă: când ați locuit ultima dată cu adevărat în vârsta reală? Răspunsurile s-ar putea să ne fie folositoare tuturor.